au drepturi egale. Drepturile părintești se exercită numai în interesul copiilor. Relațiile de familie se bazează pe prietenie și afecțiune reciprocă între membrii ei, care sunt datori să-și acorde unul altuia sprijin moral și material. Soții hotărăsc de comun acord în tot ceea ce privește căsătoria. În urma consimțământului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătoriți. Bravo! Mirele prima dată. George, te uiți acolo la aparat, George. George, la mine. George, uite ce la ea, că nu mai gata. Da, și martorii. Mirele. Așa am știut totul mai bine, din cauza asta. Nu vreau luat, nu acolo. Ui! Nu! Fericire, să facă amândoi mâna pe tot ce vă doriți în viață. De fii, să una, multă sănătate, fericire. Și deveniți părinți spirituali, da? Dar aveați grijă de copii. Avem. Suntem aici. Acum, tot ce vrei la papa, acasă cu... E bine și eu, mă Bina? Dai lunaș? Dai lunaș? Mama, vreau și eu. Dumneavoastră? Vreau și eu, mama. Nu e. Copiii n-au voie ca să ceva. Copiii n-au voie. Hai, să vă bucurați de fii, aveți grijă de ei. Hai să vă dea Dumnezeu roate, fericire, sănătate și să vă înțelegeți. Casă de viață. Mai nou știți cum se zice acum? Da? Dumnezeu să fie cu voi. Costi! Toată familia să fie bine. Toți să fie normal. Lasă-i să trăiască.